Bună tuturor! Știu, probabil vă întrebați cine sunt eu și ce vreau de la voi. Ei, o să încep prin a răspunde foarte pe scurt la prima întrebare. Numele meu este Roxana. Îmi place să citesc și, prin urmare, îmi place să vorbesc despre ceea ce citesc și mi-a spus că, de ce nu, asta a părut o idee bună atunci când am început eu să mă gândesc la acest vlog. Pe de altă parte, îmi place să și scriu și m-am gândit să-mi ilustrez poeziile și să le urc pe acest canal de YouTube. La a doua întrebare, ce vreau eu de la voi? Ei bine, încă nu sunt foarte sigură de acest lucru, dar îmi doresc tare mult să îmi dați o șansă. Acum, să trecem la treabă și prima o carte despre care vreau să vorbesc este Casa Bântuită de Shirley Jackson. Sinceră să fiu, mă așteptam la ceva mai mult de la această carte, mai exact, mă așteptam să mă sperie ceva mai mult. Ei, n-a fost să fie, mai ales că mie coperta îmi dăduse cu totul altceva de înțeles, dar asta este, să sperăm că m-am învățat minte și de dat, sau nu, asta e problema, că eu nu mă învăț minte. Nu mă învăț minte să nu judec o carte după copertă, deci nu faceți ca mine, dar nu regret, pentru că mie subiectul mi-a plăcut. Chiar a fost foarte interesant. Prin urmare, să începem. Acțiunea gravitează în jurul casei bântuite, care este situată pe un deal, de unde și numele ei, Hill House. Doctorul Montague, sper că i-am pronunțat bine numele, vrea el să investigheze întreaga situație, vrea el să afle cine bântuie casa respectivă, dar știe că nu poate să facă acest lucru singur, așa că își mai ia cu el trei ajutoare pe Eleanor, Theodora și Luke, care este și moștenitorul casei. Până la urmă este de înțeles că un proprietar trebuia să ia parte la întreaga investigație, pentru că doar nu lași trei necunoscuți să-ți umble prin casă de unii singuri. Permanent am avut senzația că personajele erau ghidate de către casa bântuită, precum un păpușar fără viață sau poate avea viață. Ei bine, acesta este un alt mister. Cumva am luat parte la întreaga acțiune prin ochii lui Eleanor. Toate fenomenele paranormale care aveau loc în această clădire o vizau pe ea în mod direct. N-am reușit să aflu de ce. Acesta este un mare semn de întrebare cu care eu am rămas la sfârșitul cărții, pentru că nu pot să înțeleg. Fata aceasta nici măcar nu are un trecut care să se fi intersectat cu povestea casei respective și cu cel care o construise și așa mai departe. Pot să înțeleg cumva de ce o alesese casa pe de altă parte, pentru că citind mai multe recenzii am aflat că, de fapt, casa se folosea de temerile persoanelor care intrau acolo. Drept urmare, Eleanor, fiind cea mai vulnerabilă dintre toți și având un psihic destul de slab, m-am și identificat cu ea pe alocuri, era cumva normal să o aleagă tocmai pe ea dintre toți. În ceea ce privește pe ceilalți, Luke este foarte amuzantă, aș spune eu, și eu cred că un personaj cum este personajul lui, este binevenit într-o astfel de carte. În ceea ce o privește pe Theodora, ea este foarte exuberantă și este opusul lui Eleanor, având în vedere că este și neînfricată. Atunci când am terminat cartea, am rămas cu mai multe semne de întrebare, pentru că nu mi-a fost clar până la urmă dacă era ceva ce bântuia casa aia sau respectiv casa avea viață. Autoarea a strecurat o doză destul de mare de ambiguitate în această carte. Nu pot să spun că misterul nu poate fi elucidat, adică poate n-am înțeles eu foarte bine subiectul, nu este exclus, poate altcineva care a citit această carte a înțeles mult mai multe și mult mai bine decât mine întreaga poveste. După această carte s-a făcut și un serial, iar dacă citind cartea am putut să dorm liniștită, ei bine, cu serialul a fost o altă poveste, drept urmare, nici măcar nu sunt sigură dacă mă voi mai uita la sezonul următor. Mi-a fost foarte greu să mai adorm sau efectiv în momentul în care trebuia să plec la muncă, la 7 dimineața plecam de acasă, fiind iarnă, încă era întuneric, ei bine, pe drum spre metrou aveam impresia că văd numai fantome, că se mișcă toate umbrele din jurul meu și în orice moment
ceva cu gheare, va ieși din boscheți. Drept urmare, nu știu dacă o să mă mai uit la următorul sezon sau nu. Prefer cartea. Prefer cartea. Dar dacă sunteți adepții filmelor, serialelor de groază, ei bine, acest serial este pentru voi. Pe lângă asta, serialul nici măcar nu respectă povestea cărții. Bine, poate un 10%, câteva motive, câteva aspecte, personaje, dar nu sunt... Să zicem și să nu zicem. Nu știu dacă vedeți foarte bine, dar aici sunt niște copii. În carte nu există niciun copil. Serialul este, de fapt, despre o familie care se mută la Hill House pentru a reamenaja conacul. Părinții copiilor cu asta se ocupă, iar ei atunci când aveau o lucrare, efectiv se mutau în respectiva casă pe perioada renovărilor. De asemenea, serialul este o paralelă între viața copiilor la Hill House și viața lor actuală, de adulți. Totuși, pot să înțeleg de ce nu s-a respectat foarte bine povestea cărții, pentru că după această carte poți să faci maximum un film, după părerea mea umilă, că n-am terminat nici teatru, nici nimic de genul acesta. Și ca să revin la carte, aceasta a fost publicată în 1959, iar din nefericire autoarea a decedat în anul 1965. Sper că v-a plăcut mica mea recenzie și că nu am fost un așa mare dezastru. Mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și că ați avut răbdarea să ajungeți până aici. De asemenea, aștept cu nerăbdare părerile voastre, pentru că pentru mine contează enorm de mult și o să încerc să țin cont de recomandările voastre, atât timp cât acestea sunt bine argumentate și de asemenea frumos spuse. Iar pentru data viitoare vreau să lăsăm la o parte Casele Bântuite și să vorbim despre o carte mai mult pentru adolescenți și implicit fiind o carte pentru adolescenți, este o carte despre o poveste de dragoste dintre doi adolescenți. Dar până atunci, vă urez spor la citit. Bye!